așa în baie. Doar normalul fi în pană. Așa, aici. Ne tot, ca ne tot munca. Aici. Ai dat rec? Da. Trebuie să iei un șervețel câtă să o schimbi, să o ștergi un pic cu găcică. Uite aici. Asta. Nu ridică, ridică mai întâi. Mai ridică, așa, jos. Nu așa. Ridică de-a mereu picioare. Ridică așa, uite așa, că eu mă uit în așa. Da. Așa... Te vedești pe tot. Nu se vede. Nu se vede, nu văd doar eu. Pinceta? Haide ca să ridic șpatul. Pinceta? Spală. Pinceta, spală. Spală pinceta. Haide. Dar ia camera, mă. De acolo. Ia camera de acolo. Dar se vede cada. Ia și filmez. Spală băi. Hai. Haide că ți-am dezbrac, te trezești, ești dezbracă. Hai, dă Hai, camera ca cu să duceți dezbracă. apa. Uite, din cauza căldurii e tot doar. Haide, tu ia camera și filmează. Una e deasupra și una e de sub, da? Asta. Da. Tu nu ai voie să te De ce? Și zi dacă. Și pretextul găsesc. Da. Jeremy? Are you the kind of person that takes time to get to know and then once you get to know them, they're fabulous? Uite, atâta până avem noi ideea. E glumă. Poate e frică. Da, e frică. Zi. Nu mi-e frică de glumă. Nu mi-e frică de glumă. Am văzut, ori am văzut aici vechi de țări. Poate acum te văd la mea. Sunt alea cât de gafă. Scoate un de faniș. Sau cel 905 cu cameră de Cybershot. Acum la cel mai bun preț în magazinele Orange și pe Nu se putea. www.orange.ro. Zice că chiar aveau acolo tu. Asta. Hai. Îi pui ceva de sub? De pe cipăsele. Crezi că ți-e Eu așa, uite așa. Așa, hai. Trece repede acolo. Dar mie mi-e frică. Dar nu înăuntru. Invers, de la pus în jos. Așa. Se pune... Nu lăsa asta, că s-ar putea să fac pupat. Da, vă ducem mână de aici. Pisul. Ține la căsă. Așa se întâmplă. Vedeți că la ce așa? Uite, nu e asta de... Se vede? Se vede la titiță? Nu știu dacă se mai vede. Asta e ce? Desfăcută? Nu știu, ai desfăcut... Da, asta că mă ajută la... Ne mai dai una de asta? Ha? Mai dai una de asta? A, ce, acum nu? O de asta? Vede fizița asta? Uite asta? Micuță. Hai, ridică-le cu camera de asta. Cum e apa? Stai așa. Poți și o... Nu, o medie, nu o poate băga. Dar dăm ceva să o... tot o... Găsiți ceva. Hai cu partea asta, tu. Treci cu partea asta, tu. Așa, asta. Ține, da. Tot zi, da? Ține. Ține tu cu ocul. Te vede? Nu, ferbit. Te vin și strânge ea. Ha? Ai văzut cum arată. Da? Stai să mă cum vede. Ce cum vede? Mai aduci un pic de apă rece? Mai un picuț, să punem? Un picuț. O, jumătate. Mai ies eu așa pe... Nu, n-ar trebui să mă ieși. Nu mai ieși, nu. Lasă. Să răcești. Poate ar trebui să pun o leacă asta ce am. Că e bine.
Arată. Că ce și da. Tu ce trebuie? Așa, mă. Gata. Ia, pune-o. Face pisucul în apă. S-a pisat, fetița. S-a pisat, n-am făcut-o. N-am făcut-o. Asta? Uite asta, fetiță moață. Uite asta. Să mai întâi pe foc, așa. Că m-am pisorcit. Că m-am făcut ăsta. Trebuia mai sus. Cred că trebuie mai sus. Trebuia mai sus, asta un pic de căpuț. Uite ce se poliții. Dacă la urechi, cum zici că... Hai că o țin, tu tragi un pic de... Gata? Vezi că intră asta, înguliță, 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 înguliță. Haide, pune pe căpușor. Așa, cum să Pune-i facă tot pe tata? cap. Asta, ca să nu Da, intre dar să nu intri în urechi. Pe asta, uite. Uite, deja au băgat capul în apă. Cu urechea. Chichița, dă căpuțul ăsta. Uite, așa, mă. Așa, uite-ți. E foame. Și mi-e de foame mie. Dă-mi ăla. Unde-i culeiul? Nu? Spălăm muța asta. Haide, dar nu pune rezistență, mamă. Stai un pic, ca să... Și mai dai tu asta apă. Da, dar nu mă lasă. Fata mică, că n-am loc de la... Uite. Ce se căcăcește. Ha? Ce se căcăcește. A, că am zis să căcăcești. Da înăuntru. Nu, și de înăuntru, că n-are unde și tu că înăuntru. Dai că ajunge. Ce ajunge? Apa la urechi, când se dă în jos. A, da, să ai grijă să nu se dea prea în jos. Oh, di. Dar băgat capul în apă, ureche. Să avea la ureche băgat în apă. Așa. Dar ăia care se nasc în apă? Nu știu. Să dăm cu ud. Ce ți duce, bine? Și cu niște pisat, să dăm așa. Pisat rău, nu? Ce credeți voi? Pe căușorul spălat la sfârșit sau la început, cum mai știu? Ne băga în guriță. Ne băga în guriță că te-a pisat acolo. Poți să dai un pic cu șampon și să o leși și așa aceea să le ridici. Da? Dă-mi un pic de... Nu pune tu! Eu pe mine asta ce e păturica. Ia. Hai, tăticule, că eu trebuie să mă plimb pe aici asta, să pot să mă caut. Ce ochisule am. Hai. Așa, mamă. Să fim curățică. Poți să mai uși pe capul un pic. Da, pe asta încep să-i renunțeci. Să spălăm repede. Aude, ia să